10 mai 2025. Un moment istoric. Pe halda de steril Crăciuneața, pe unde se află o parte din calea ferată minieră, prima cale ferată minieră ardeleană, respectiv calea ferată de interes local Hunedoara-Ghelari. Sub acest steril se află 1 kilometru din această linie. După ceva ore de lucru, cam 5 ore de lucru, am reușit să destup tunelul numărul 3. Tunelul numărul 3 de la Nădrab, de pe această linie. Un tunel în curbă cu lungime de 44 de metri, aflată pe la cota 500 peste nivelul mării. Este un moment istoric, deoarece pe aici nu mai trecut trenul din 1972, trenul dintre stația finală Crăciuneața și stația finală Retișoara, kilometru 16. Eu sunt prima persoană, alături cu colegii mei, care ne-au ajutat la acest minunat străpungere a tunelului prin halda de steril și sunt prima persoană care traversează în acest mileniu, în mileniu 3. Superb! Multe lucrări de artă abandonate, când putea să facă niște venituri, aducând turiști și arătându-le zonele frumoase ale ținutului pădurenilor. Și am ieșit în Valea Retișoara. Tunel Nădrab sau tunelul numărul 3. Suntem pe la cota 500, peste nivelul mării, 500 și ceva, nu sunt sigur. Cum am zis, pe aici nu mai trecut trenul din 1972, când a venit trenul după minereu. Prelua minereu de fier, care a fost exploatat de la minele din Ghelari și trimis către uzinele siderurgice de la Covăjia și de la Hunedoara. Prima persoană care a traversat acel tunel în mileniu 3, cap-coadă. Aici este un debleu. Și imediat după vine viaductul din Valea Plopului. Acolo niște steril aruncat din minele din Ghelari. Și mai încolo ar fi silozurile pentru încărcarea minereu de fier. O bucată de siderită. Cam acest tip de minereu se extragea din mina de vest, respectiv mina centrală din comuna Ghelari. Mina de vest se numea și mina Mihail. Exploatarea a început din anul 1845 la mina Mihail, iar la mina centrală Ghelari mineritul datează încă din anii romanilor. Frumoasă-i Valea Retișoarei. Ce frumos ar merge aici un tren pe cartament de 760 de milimetri, un tren turistic. Ar beneficia toată lumea, și localnicii, și dezvoltarea zonei. Aici am ajuns la viaductul din Valea Plopului, paralel cu Valea Retișoarei, sau podul numărul 12.
S-au rămas doar culeele și pilonii după ce au acasat tablierul după 2001. Și avem și exemplare frumos de liliac. Liliac sălbatic. Miroase minunat. Miroase super fain. Și mergem înapoi către tunelul numărul 3. Sunt și pinii care au fost plantați de-a lungul terasamentului. Ce am înțeles eu, ori pentru camuflaj aerian, ori pentru a susține terasamentul, ori pentru a capta scânteile din coșurile de fum ale locomotivei cu abur. Astea sunt bucăți de minereu care au picat din vagoane. Probabil că au fost de raier sau erau supraîncărcate și au mai picat bucăți din vagoane. Aici este trunchiul unui stâlp de telegraf care a fost bine creosotat cu gudron de cărbune, adică gudron distilat din huilă, care e foarte toxic. A fost declarat foarte cancerigen. Dar în schimb protejează bine lemnul pe parcursul a 10 de ani, dacă nu 100 și. Aici suntem la confluențele pârâului Nedrab cu pârâul Retișoara cu pârâul Nădrab, care e dincolo de creasta asta de munte. Am lucrat cam 5 ore, pe la ora 14 și ceva, până la ora 19. Și acum traversăm tunelul numărul 3 de la Nădrab înapoi, către halda de steril. Acea haldă de steril dolomitic care a fost depozitat pe versantul opus, care au provenit din cariera de dolomită Crăciuneața. Ar mai fi mult de lucru ca să se destupe complet acest tunel și redat în circuitul turistic feroviar. La fel și sterilul dolomitic care se poate valorifica în anumite industrii. Aici e un pic de urcat. Un pic cam alunecă. Așa. Și ieșim către Valea Nădrabului, aproape de Crăciuneasa. Și pe halda de steril. Apă și peisajele frumoase. Sus se află fosta carieră Crăciuneasa, cariera de dolomită, aproape de satul Cerișor, comuna Lelese. Și tot materialul care am excavat din gura tunelului. O fi câțiva metri cub de steril. Colegii de lucru. Lopată, târnăcop, firez și toporișcă.